Astăzi, profitând de ocazie că am puțin timp liber, am hotărât să vizitez un loc plin de amintiri, plin de dureri, plin de soarte, de lăsate, uitate și așa mai departe. Mă aflu în satul Rașcov, Vadul Rașcov, și iată aici un cimitir evreiesc foarte mare, foarte mare. Nici nu m-am așteptat așa de mare să fie. Și de la deal aici o suprafață foarte mare. Același tablou ca peste la toate cimitirele, mai ales evreiești, deoarece sunt o sumedenie de pietre aici, o sumedenie de morminte, o carte întreagă de amintiri. Și cine știe cine este mormântat aici? Sunt niște inscripții în limba evreiască, evrit, nu se mai știe cine. Se vede că în localitățile astea au trăit foarte mulți evrei, foarte mulți evrei. Toate sunt din piatră, o parte dărâmate, niște rudimente așa, niște rudimente foarte urâte. Și ia că vreau să văd aici careva. Nu se mai înțelege, nu înțeleg limba aceasta, dar de unde atâta piatră s-a cărat aici și s-au făcut. Clar că evreii trăiau cât de cât mai bine. Și iată aici, iar aici un mormânt, așa o plită în picioare. Și iarăși semnul acesta, se vede aici cifra, parcă aș zice 38, dar care an nu se mai știe. Da, în limba aceasta. Parcă te face așa, nu știu cum, să cazi pe gânduri, deoarece atâtea soarte aici înmormântate, atâtea soarte de lăsate. Cine știe unde mai sunt urmașii, cine știe unde mai sunt cei care i-au îngropat, i-au înmormântat aici. Ce caracteristic, dacă la alte cimitire mai sunt și inscripții în limba rusă, aici toate sunt în limba aceasta evreiască. Neacă așa un morman de piatră rotund și la capăt această plită. Ne-am poate văd ceva aici. Nu se înțelege ce care an, nu știu. Dar se vede că e mai vechi ca alte părți, ca de pildă la Căprești, e altă. Tot cimitir evreiesc, dar puțin o leacă mai încoace. Sunt chiar și din perioada, cum s-ar spune, sovietică. Și ca toate șed una lângă alta, așa. Și mai mari și mai mici.
Dacă te uiți așa, semirotundul acesta, nu știu, e turnat sau tot așa o piatră cioplită, și mai mică și mai mare, poate în dependență de vârsta celui decedat. Da. E foarte, foarte tristă priveliște. Și iată aici, mă uit, cum se spune, construcția la acest monument, oricum se mai spune. E ca așa, vertical, pe urmă așa, pe urmă partea aceasta care, e ca partea aceasta care, ca un suport la plita aceasta. Mulți s-au păstrat foarte, foarte bine, dar marea majoritate dărâmate. Iată. Dărâmate. Aici văd că cu vopsea ai pus niște cifre, poate au numărat, cine știe, poate au numărat, da, dar chiar unul lângă altul. Unul lângă altul. Da. Când te gândești că în mersul istoriei, viața unui om, asta e o clipă. Și iată s-a lăsat acest loc și așa a rămas. Eu nu știu ce mai spune legislația în legătură cu aceste cimitire, dar că este păstrat. Că este păstrat, asta e clar. Partea aceasta, de ca un zid de despărțire. Partea aceasta, dacă acolo sunt niște morminte de așa model, dincoace altfel. Nu mai este verticale. Dar se vede că sunt foarte vechi. Foarte vechi. Clar că, dar mă uit că totuși este cu vopsea scrisă niște cifre. Probabil că au fost numerotate cu și ocazii. Dacă văd și peste 100 aici scris. Poate cineva a venit. Clar că poate undeva prin Israel mai locuiește cineva din. Clar că trebuie să fie nepoți, strănepoți în viață. Dar asta numai în amintiri, fiindcă nu mai cred să fie vizitate de cineva. Doar ca regulă 3-4 generații se țin minte așa mai, adică bunelul, părinții, copiii, nepoții, 4 generații. Se poate și mai mult
la careva care au trăit străbunii mai mult sau bunii mai mult, poate că această perioadă este mai lungă. Dar ca atare asta e. Cine mai vizitează mormintele străbuneilor sau străbuneilor, străbuneilor, nu mai vizitează nimeni. Așa, aceeași situație și aici. Probabil că era un meșter special care se ocupa cu confecționarea acestor plite. Uitați ce masivă, o bucată de piatră foarte mare, cioplită, pregătită, adusă aici, instalată. Da, sunt foarte vechi. Au trăit, au creat, au muncit, au sperat, s-au iubit. Și aici au rămas. Văd că aici un cavou de ăsta răsturnat. Adică, cum s-ar spune, dacă acolo 435, tot așa, foarte multe cifre. Probabil că cineva le-a numerotat. Mii. Iată aici pe plită este încrustat parcă un leu, dar de deasupra capul parcă de vultur. Nu înțeleg nimic. Știu, citisem că se făcea diferite inscripții, diferite desene care arăta profesia celui decedat, cu ce se ocupa, meșteșugăritului și așa mai departe. Încă o privire de aici, care se vede ambele părți a cimitirului. Văd orașul, este un sat destul de mare. Am mai fost pe aici, dar n-am vizitat acest loc și astăzi am hotărât să fac asta. Nistru este nu departe. Pofti, da, frumos Nistru, curge. Poate cândva s-a revărsat și a ajuns și la cimitir, nu mai știu. În orice caz, nu-i departe Nistru. În principiu sunt bucuros că am ajuns astăzi aici, deoarece nu mai ai timp permanent să te mai duci pe undeva, dar vizita de astăzi rămâne ca o amintire că am fost în acest sat. Dumnezeu să ierte pe toți decedații care se află aici. Atâtea soarte, atâtea amintiri. Și dacă s-a dus cineva aminte de acest loc, mai dea până prin gânduri cine a fost străbunelul,
cu ce s-a ocupat, unde a trăit și așa mai departe. Dumnezeu să ierte.